Salutare lumea și bine v-ați găsit la cum să faci un server de Minecraft. Adică, nu cum să faci un server de Minecraft, adică să vă dau un server gata făcut pe 1.6.2 pentru că pe 1.6.4 nu o să meargă pentru că cei de la bug dau o problemă, că softul și porcării, care nu-ți dă voie să faci un server de Minecraft pe 1.6.4 cu ăsta, cu bug. Adică eu cel puțin nu știu de ce. De ce nu merge? Deci dacă luați serverul ăsta de Minecraft al meu cu un prieten făcut de 1.6.2 o să vă meargă, deci o să vă meargă, dar nu știu încă cum, dacă o să-i dați update, o să vă meargă. Deci dacă îi dați acolo update, o să vă meargă Minecraft, adică o să vă meargă serverul, știi? Eu de-aia am făcut 1.6.2 pentru că am lucrat ceva la el și da. Bun, deci aveți un link de download în descriere. Bun. Deci, cel mai important. Deci, aceste două să vă meargă garantat. Dacă aveți 1 giga în plus, o să vă băgați 1 giga, da? Dacă aveți 1 giga minus, adică, de exemplu, aveți 1 giga fix, aici e 512 MB băgat în el, da? Deci 512 MB. Păi, neapărat, dacă vreți să faci un server, trebuie să scrieți ai start for console. Nu știu de ce, dar am aflat și eu acum. Bun. La pluginuri, dacă am la din cauza Bandicam, nu e vina mea deloc. Deci, avem Timber, God Powers, Craftipedia, Chat Comments, Control, Easy Spawn, Sign Live, Warp, hai să vă explic. Ăsta e de... nu le știu pe toate. Acesta este de... să nu mai aveți lag. Acesta este de automessage, este de... adică nu știu cum să faceți ca să intrați, ca să puneți un mesaj, dar o să aflați voi. Tot essential, ok? LUC să pui protecție, vault, na, habar ce e. Timer mod, să pui warp, site fly pe aici pe undeva. Și multe altele, mi se pare foarte, foarte tare. A, da, și mai aveți, uitați acesta Groom Manager cu nu știu ce, ca să vă spuneți, ăla e builder și are game mode, adică o să scrie builder, cum îl cheam pe el, Andrei. Asta e builder Andrei și să dați, nu știu cum să spun. E, mă rog, bun. Haideți să pornim serverul să vă arăt că o să meargă. Chestia asta o să facă și voi. Numai, deci intrarea la server server proprietar. Și a, da, și mi-am luat și un microfon nou, de aia n-am mai pus și bun. Aici o să le aveți exact așa. Aici nu o să vă scrie vă place serverul, o să scrie na server Minecraft. Ok. Bun. Deci aici ce schimbați? La ăsta dați de fiecare dată să vă puneți IP-ul de la Hamachi sau dacă aveți IP dinamic, eu am pus true ca să știți. Așa. Ce mai avem? Online mod trebuie să fie fals de fiecare dată. Da? Fals. Că altfel eu l-am lăsat așa pentru că online mod cum să vă spun eu, acela nu poate să intre decât, uitați, de pe undeva pe aici, dacă băgați pe OPS pe aici, doar aia poate să, nu, la whitelist, doar aia care au numele aici poate să intre, dacă nu pot. Uitați că o să meargă acum. Hai. Ok? Nu am făcut nimic, vedeți că merge, n-aveți treabă. Dar voi știu o fac. Deci voi nu vă place să așteptați 5 minute. Deci așteptați și voi un minut până vă apare asta, că el o să pornească, nu vă faceți griji. Deci, eu sugerez să vă uitați la tot video. Bun, până să faci asta, hai să intrăm și în Minecraft ca să dăm un test. Nu știu dacă o să meargă bine.
întâlni, nu știu dacă nu o să-mi dea crash, pentru că filmez cu Bandicam și pentru că n-am Windows 7 nu pot să filmez cu Fraps sau Windows 10 sau orice. Poate apucă și Windows asta, că îmi place. Ok, aici când scrie nu băgați înseamnă, nu o să aveți nimic, deci nu o să aveți probleme cu serverul. Deci, ca să clarificăm. Work Enable și porcării. Toate aceste Word Edit, Word Nether, păi și... Da, uitați. Deci, acum serverul merge. Voi o să... Dacă vreți să intrați înainte, nu o să vă meargă, pentru că trebuie să aveți neapărat așa. Bun. Aha. Și asta în pauză sau cum? Ok. Păi, haideți că revin când sunt în Minecraft, da? Cred că asta e pauza, nu? Sau voi să păstez merge? De fapt, nu merge. Hai că revin. Ok, deci au revenit de fapt top 3 să filmarea. O să le unesc eu și... Da, deci prin toate serverele noastre, hai să vedem care merge. Deci, vedeți că am pus acolo la server proprietăți. Am pus vă place serverul, pentru că așa îmi place mai să spun. Deci că aici vă place serverul și porcării. Ok, hai să intrăm pe el. Haide. V-am spus pentru că din cauza Bandicam-ului nu mă lasă la multe chestii. N-am ce să fac. Deci, vedeți că... Haideți să revin până. Până au intrat fără în server, că doar noi... Gata. Ok, merge. Uitați-vă că serverul merge. Pe ăștia aveți timburi multe, deci hai să vă arăt. Merge. Așteptăm, Bandicam-ul, nu uităm. Uitați, hop. Uitați, vedeți că a picat tot. Ați văzut? Ce-a picat tot, deci merge, uitați serverul. Merge, puteți să scrieți din 1 dacă aveți OP, am OP. Ca un server normal, știți, când scrie oamenii ce faci, se apare chestia aia, player, poți scrii din jucărie, player, m-am văzut sau vreți voi, nu știu, ăsta, îl deschid, deci chiar o să-l deschid și vă sau nu, și mai faceți ușor, scrie set, shop, și mă faceți, mă duce la spawn-ul care aici am tăiat un pom, că vreau să nivelez și porcării, dar nu știu. Uite, vezi, nulul ăla nu știu cum să spun, e foarte greu, dar serverul o să vă meargă 100%, 100 la mie, va plăcea acest tutorial, acest primul tutorial de el și primul microfon. Și tot așa se aude vocea, dar nu contează. Deci, sper că v-a plăcut. Nu uitați, like,